redactorul șef de la Anastasia, care a făcut cartea. Da, la Anastasia. Bucuroiu îl cheamă. Cum îl cheamă? Răzvan Bucuroiu. Am crezut că Coroi, că a fost un ban de Coroi pe aici. Da, a fost. Da. Ăsta de aici cu Buhaiu, ăsta e o mare, e de la București. Aici să duc unea video magari? Da. Să fotografiază, să scrie Piercleu. Tata așa ca să stăm aici. Părinte, omul ăsta vine în America ca să vă vadă. Și să vezi un potrigai meu, un hârbegat cu tot. Așa. Eu să moșneau puteți, păcătos, rău. Și noi cum suntem atunci dacă dumneavoastră... Voi sunteți oameni mari, măi, mă pun eu cu voi. Domnule prim-ministru, eu sunt potrigai. O moșnea Putin, nu pot sfătuiesc pe prim-ministru care conduce țara. Nu, că nu plec de aici până nu-mi dai sfat. Eu știu câte cărți ai scris dumneata. El mi-a spus că e din Basarabia și străbunicii lui a fost arcerei și preoți. A lui Văcăroi din neam de preoți. Preoți, da, ne-o poveste, da. Mergeți în continuare cu ăsta, cu omul ăsta. Da. Nu plec de nu s-o put drept lângă mine. Ești înțeleg. Domnule prim-ministru, n-am să dau eu un sat, aș să dea eu un sat împăratul cuvintelor. Cine e ăsta? Sfântul Vasile cel Mare. Așa îl numește biserica. Ochiul bisericii, gura cea de foc a Duhului Sfânt și împăratul cuvintelor. Ce zice el? El a făcut școală în Alexandria și în Atena. Cu un filosof, unul Eubul. El după așa a terminat studiile mari, a luat pe Sfântul Grigorie din Adean, prietenul lui, și a plecat în pustie 13 ani să aibă experiență de viață purnicească. Și când a ieșit a făcut vestitele cele spitale, vastele iadere, care era spitale și mănăstiri, un pavilion de călugări, unul de bolnavi. Dincolo, un pavilion de maici, un pavilion de femei bolnavi. Și zic că a venit Eubul la el, când era el episcop la Cezarea Capadociu, o, Vasile, că am învățat atâția ani împreună la școală. Să-mi spui mie, care e cea mai mare înțelepciune? Care păzește pe om de tot păcatul și-l duce la rai. O, Eubul, cea mai mare înțelepciune care păzește pe om de tot păcatul și-l duce la fericirea veșnică, pururea să vadă moartea înaintea lui. Așa a zis lui Văcăroiu? Da. Și să aibă minte pe Doamne Iisuse, da soție de acolo. Vezi, te gândești la moarte, că-ți place discoteca, te gândești. Că-ți place discoteca? Da. Și ceilalți râdeau, ei spune, că ei scrie. Și i-am vorbit 3 ore jumătate. Cu adus metropolitul, ai fost inspirat. Și ai vorbit, domnule prim-ministru, țărișoara asta România. E o țară nici prea mare, dar nici prea mică, are vreo 20 ceva de milioane. Dar suntem de origine creștini, ortodoxi de 2000 de ani, de origine apostolică. Cum? Asta îi să spun. La anul 104, când au venit coloniștii romani în Ardeal, la Taipe, la Sarmi, Sagetuza, să-l bată pe Deștebat, s-au găsit la ei un monopait, care e la Muzeul Militar în București, o paiță lui Zenovius, o paiță de aur cu răstignirea lui Hristos pe el. Că la Roma a predicat, că eu am avut 3 ani, am fost la Roma, am văzut capul Sfântului Apostol Petru, pe o tablă de aur, și Apostol Pavel lângă el. După 26 de ani de predici de la Ierusalim, au murit cu capul în jur rătănit la Roma. Și Pavel, când i-o tăie capul, o tăie capul așa, așa, așa. O mă duce Sfânta Treime cu capul lui după mă. Și au ieșit 3 izvoare de apă, le-am văzut în catedrala San Paul la Roma, pe canare de aur acum. Și, domnule, din coace în Scitia Minor, în Dobrogea, predica Apostolul Andrei, cel întâi chemat, fratele lui Petru, mare și el răstignit. Și iată ce vreau să vă spun. De la Nero până la Constantin cel Mare, au pătimit 6 milioane de martiri la Roma și în Asia, în Africa, la Cartagia, în Asia.
Apoi și-am spus, ce pot să vă spun eu dumneavoastră acum, că n-am vorbit triun. Deci, domnule prim-ministru, iată ce spun. Să băgăm de seamă câte legături era între conducerea țării și conducerea bisericii. De 2000 de ani de când suntem creștini. Cum trebuie să fie căpetenia unei țări? Stai, că i-am spus. Vezi Mircea cel Mare? Conduce Dobrogea și Oltenia și Muntenia 36 de ani. Și face mănăstirea Cozia, un îngropat și soție cu tare. Alături de un îngropat toată familia lui. Alături este acolo un cavou frumos, tare. Cine? Aici odihnește roaba Dumnezeu Monașia Teofana, mama lui Mihai Vitel. El a cucerit și Ardealul și Moldova și Oltenia și mama lui călugărită. Din coace la Probăta. Petru Rareș face mănăstirea Probăta. Un cavou frumos l-am văzut. Aici odihnește roaba Dumnezeu Monașia Maria Oltea. M-am văzut pe nemțește. Nici el Dumnezeu. Nimic fără Dumnezeu. Eram rob la Tuș de 430 de ani. De la Brâncoveanu până la Gică. Dar cum știu neamțul ăsta să spun așa o propoziție? Stai! Voi credeți că dacă eu moșneag putere de aici nu știi nimica? Și acest rege care a avut pe Dumnezeu în mintea și în inima lui ne-a scos din robia turcilor. Primul care a pus steagul cu crucea lui Hristos, nimic fără Dumnezeu. Pe Plevna a fost capitanul Walter Mărăsăneanu. Și i-a bătut pe tuș, a scos robia așa amară de 430 de ani, că dacă aveai două coșuri pe casă, două văzege. Era tributul pe amândouă. Da. Se mete hode, mahalau, la greș, care de suge țara mai mult, pe cealaltă ne mai mult. Și apoi am spus de Matei Basarab, când face căldărușani. L-am conjurat la Arnota, turcii, cu 30 de divizii și el avea numai 6. Și a ieșit un soldat, când a văzut că el s-a ascuns în pădure, înaintea generalilor turci. Eu, Matei! L-a luat turcii, gata, o luat pe domnul Muntenie. L-a dus la Constantinopol. Și-a scapat Matei Basarab. Ce-a făcut de mulțumire lui Dumnezeu? Mănăstirea Arnota, am fost acolo. Unii îngropași și el și soția și tăți. Da, ai văzut ce făceau și mulțumesc lui Dumnezeu. Da, Neagoi Basarab face catedra la Curtea de Arge. Așa îi dorei să mormântați acolo, Carlo întări, noi le vedeți Carlo. Și el a scos independența de tot și Salanța, a făcut România mare în 800 Ferdinand. Și apoi i-am spus de Vasile Lupu, care a dat 40.000 de galbeni de aur la tuși. Și acum a cumpărat pentru moaștele Sfinte Parachiva, care le luase ei de la bulgar. Și apoi i-am spus de Movilești, ai văzut mănăstirea care are Senaxarul tipărit în ea? Tot Senaxarul, afară pe zi și înăuntru. Și a făcut 3 movili, Petru Moviliu Simiu Măitat în biserică îngropat. Familia Mușatinilor a stat pe tronul Moldovei 155 de ani. De la Lascu voievod, când era capitan Amsterdam, el a făcut catedrala aceea mare, Sfânta Treime. Eu am fost, a văzut-o. Și până la Alexandru Lăpușneanu a stat pe tronul Moldovei Mușatini. Din astea Mușatinu. Roma în voievod, care a făcut orașul Roma. Alexandru cel Bun, Ștefan cel Mare, tot a fost Mușatini. Dar tot, ca sta pe tronul Moldovei, tot a făcut câte o mănăstire și câte o biserică. Și-ți pomeniți. Dar prodromul cine l-a făcut? Biserica de la prodromul de la Atos. Ghica, la 1152, dar n-am fost la prodrom, n-am fost acolo. N-am stat eu 40 de ani. Dar de regele Mihai le-a zis ceva? Da. Ce să zic de rege mea? Eu i-am spus de legătura care a fost între biserică și conducerea statului. Și a intrat în memoria poporului român și a bisericii universale ortodoxe, acest voievod, care când intra să-și facă o mănăstire și bănuți, dar ei spunea,
Vezi să faci și tot mănătări, că ai de toți bani. Să faci mormântul, că o știm și noi pe mine, că îi spune. Regia aceea care era cu dânsul acolo. Da, am vorbit 3 ori și ceva, mitropolitul lângă mine. Ia ascultă dumneata, Domnule. Petru rare își face mănățirea Frobăta, alături un cavou frumos. Cine aici? Am fost și am văzut. Aici odinește roaba Dumnezeu Monahia Maria Oltea. Cine? Mama lui Ștefan cel Mare, călugăriță, lui Mihai Vițeatu, călugăriță. Așa și dumneata. Și eu neam de episcop, părinte. Eu din Basarabia. Și neamul meu a fost și episcop și preot. Apoi ce faci tu episcop? Și că ia că de asta am venit, ai spus că nu poți să ți-i predici. Și a spus metropolit, ai fost inspirat. Ia-mi vorbit eu durul cap. Și ca la un putergat de moștea, tot premenit. Vei aici cu atâta lume pe cap. Azi e nevastă mea. Da. Și că dat la un putergat. La un hârb legat cu stel. Cuvinte de folos. Cuvinte de folos să le ducem în pustie, adică în oraș. Bă, i-am spus lui că cea mai mare înțelepciune este să vezi moartea înaintea ochiului de la Sfântul Vasile. Și vouă vă spun tot așa. Dacă vezi moartea lângă tine, în tot timpul. Asta lecție i-o dat Dumnezeu lui Adam în rai. Adame, vezi raiul ăsta? N-are margine, e a tău. Și i-o dat lui Adam un miros, am găsit la Sfântul Părinți. Un miros din parata toată făptura care i-o dat Dumnezeu în primit. Un? Miros? Miros. Când vine balaurul la Adam, împăratul, de picioare. Lei, leopardul, tigri, împăratul. Tot înțelege că i-a dat o miros din parata toată zădirea făcută de Dumnezeu pe mâna lui. Dar de acolo să nu mănânci mai Adam. Când ai mâncat cu moarte vei muri. Dar el nu știe și-i moarte, că el nu văd, că el a fost zădit pe pământ și el va în rai, din coasta lui. Nu știe și-i moarte. Și văd ce spune Scriptura, șarpele, spune Marele Vasile, neexistă mereu. Și când că șarpele era, mergea pe pământ, șarpele avea comă și bou și copite. Nu se tăra. Nu se tăra. Era cel mai înțelept din toate. Și-a uitat Satana pe șarpe și-i spune Evei, de ce nu mâncați din pomul ăla? O spuneți-o ca să murim. Nu e adevărat. Să temeți nu vă face Dumnezeu. Când veți mânca, gata, sunteți Dumnezeu, mai mare decât dânsul. Și-a intrat pe șarpe. Și când au gustat de asta, am găsit scris, 700 de ani a stat Adam în rai cu Eva. Și nu știa el că ei femeie și el că-s bărbat. Cum copiii și mii de o lună de zile, dacă îi pui, nu știi ce înseamnă femeie sau bărbat. Asta nevinovățăi aveau eu înainte de cădere. Când au gustat din pom, o văzut cât goi. Băi, femeie, dar tu ești femeie. Băi, dar tu ești bărbat, băi. Dar dacă vine Dumnezeu acum, vai de mine, ne rușine. O la fundul de smochin și-o acoperit și-o ascuns. Ce zice la geneză? Și-a auzit pașa lui Dumnezeu pe rai la amează, zice, Adame, băi, Adame, unde ești, băi? Doamne, aici sunt la mie rușine să mă arăt că-s gol. Și-mi tot spus tăi că ești gol. Și-mi tot spus tăi că ești gol. Și-mi tot spus tăi că ești gol. Nu cumva ne-ai mâncat din pomul ca. Și el, dacă ți-ai iartă-mă, atunci al ierta, o da jena pe Dumnezeu. Adică tu ești femeia care mi-ai dat-o, tu ești genovat. Din cauza ta am greșit. Și atunci o întreabă pe femeie, tu de ce ai mâncat? Șarpe mondial, nici ce nu dă-ți iartă-mă. Că zice Sfântul Părinte, dacă șterea iertare, atunci ierta. Dar mândrie nu, că nu șarpe, nu se vinovat, șarpe. Doamne, eu să Adame, am să te scot de aici pe pământ, stin și pe la mii, dar să rodească pământul într-o doare, fete tare de câștiga pâine. Și mie i-au dat două pedepse care le are și acum, Eva. Și până la sfârșitul... Care sunt cele două pedepse? Care le-au dat Dumnezeu în rai de femeie. Femeia, omul, spune Sfântul Maxim, îi ființă rațională ca îngeri. N-aveți să nască femeia cu dureri. Nu mai aveți vorbească, mă Ioane, facem o fată. Și el năște fără dureri. Nu avem cuvânt, nu cu împreunare, ca la dobitoare. Împreunarea ca la dobitoare pentru călcarea porunci. Și durerile noastre. Și eu spus femeie, înmulțim voi înmulți durerile tale, pentru durerile vei naște copii. Și a doilea pedeapsă, întoarcerea ta către bărbatul tău și el te va stăpâni.
Deci Ce înseamnă asta? Cum se tălmăcește asta? bă, nu spunea Apostolul Pavel, femeia n-are cap, capa femeii e bărbatul. El stăpânește, femeia n-are voie să poruncească, bărbatul. Astea două Păi dar acum se întâmplă cam invers. Nu știu cât se întâmplă. Asta-i pedepsită femeie pentru că o ascultat de șarpe. Două pedepse, să nască în dureri, să fie supusă bărbatul. Părinte Arimandri, dar ce să facă bărbatul când i-a devenit cap femeia? Apoi eu am treaba lui, dacă ce prost, ce să fac? Îl conduce femeia. Da! S-a dus la șarpe, tu de ce ai îndemnat? El era cu pe mare, cu coamă, cu bot, cu copii, de groaznic. Era și mai înțelept decât toate dobitoși. Pe pământ de terești. Și-au intrat picioarele și până în piept și a cele de urmă în pânice. Și capul gata, s-au dus, au căzut pe pământ de terești, pământ de mănânci. Vrarbul voi vine de tine și om. Tu vei pândi călcăii lui Sălmuș și el se capă toți pe om. Cum le vedeți pe nas, vezi tăte tătuca de mâna lui de acolo, deci cum le-o puse la așa rămână viacul. Noi suntem proști și cenuși, suntem o mână de pământ furcată, fundul unui mormânt. Asta e omul. Hei, a venit pe capul meu tot mamul că n-am despăbăduit. Că a devenit, am despăbăduit. Mânca va raiul să vă mănânci. Eu te băi, vin la un putrigă aici. Tu du-te băi, unii vedeau un măgar. Părinte, el nu e om, el e aparat. Spui asta, stai, du-te unii vedeau un măgar, fotografiată și scrie pe Cleopa, ca să la ei, imagine. Ai înțeles? Părinte, ziceți-ne și nouă, cum trebuie să fie o căpetenie peste oameni? Trebuie să fie credincioasă, să meargă la biserică, când îi conduci pe alții. Indiferent că ești rege. Te conduci pe altă să nu uiți ce spune Sfântul Grigore. Taci tu să vorbească faptele tale. Așa, să vorbească cu faptele. Că când a zis Hristos așa, așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor. Ca să vadă oamenii faptele cele bune ale voastre, să slăvească pe Tatăl vostru cel din cer. Vine o femeie, ne mări un bărbatul fără lumânare. Dar a fost un bețiv și un dracu, trei cu femei străine, iată că e cu mărit fără lumânare. Bă! Îmi spune ghetul Nazare. Cine? Nazare, cel cu barba mare, care nu Gavriluță, l-am primit aici, l-am călugărit, l-am făcut, eram la colțul Domnului, ne-au înconjurat 70 de divizii de ruși. Și noi eram 7 divizii, români cu nemți. Într-un 6-40 de minute a rămas 100 de soldați. Când ne bătea și aviata și brandurile, toate de jos, bam. Eu eram într-un tranșeu și... Asta spunea el? Da, că el era sergent, acolo. Da, și eram într-un tranșeu și am spus ofițerii, măi, gagavi, tot eroși, mergi și nu, unde îngădi ofițerii în tranșeu. Băi, nu vine la noi, stați aici. Și tem cu lacrima ca să mai dun în tranșeu. Nu ne-au atins pe niciunul. 14 oameni într-un regiment de 1990, că atât au rămas fii. Și el a zis, eu dacă scăp, mă duc, mă fac călugări la mănăstire. Da. Moșul Iosif și Ana i-am cunoscut credinciu. Măi! Și atunci le-am spus, atâtea mii care au murit într-un ceas. Cine le-a aprins lumânări, mă? Care s-a dus să pui lumânări la capul lor? Bă! Lumina noastră este faptele bune. Așa să lumineze lumina și o arăta care e lumina. Ca să vadă oameni faptele cele bune. Asta e lumina. Și pentru o căpetenie tot așa e. Da, să aibă lumină, să aibă faptele bune, să dea pildă la tăt cu faptele bune. Asta e căpetenia. Dar cum știu dacă am făcut fapte bune? Că știți cum se zice, că iadul e pavat cu bune intenții. Da. Eu vreau să fac bine, spune Sfântul Apostol Pavel, dar tot timpul fac rău. Cum știu eu că am făcut o faptă bună, cu adevărat? Să nu știi că ai făcut. Da, că la judecată dacă știe nenorocire, dacă și știe. te socoți cel mai păcătos din lume. Dar Părinte Arimandrit, Dacă zice Apostolul Pavel, care s-a ridicat până la al treilea cer, Hristos Iisus a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși, dintr-o care cel din tăi sunt eu.
Pavel, care au decat palatele jertfe, că suntem tăi păcători. Noi suntem proastă, putare, putrigă. Părinte, dar pentru aceștia blestemul arhieresc este un lucru care se cuvine ca să-l facă un arhiereu? Că e altceva decât anatema. Anatema e una și blestemul e alta. Se cuvine un arhiereu ca să blesteme? Anatema e cea mai grea pedeapsă a bisericii. Pogorâre de viu în ea cu zagiul și tăiere la trupul tainic al bisericii. Excluderea din biserică. Da. Și blestem, un arhiereu se cuvine ca să blesteme? Treaba lui. El nu trebuie să blesteme, dar dacă cineva l-a amărât și l-a supărat, cade fără să vezi sub blestemul exterior. Că l-a amărât. Sau pe cineva am amărât și am luat de la dânsul legare nedelegată. Dacă o amărât pe dreptate pe arcereu sau pe preot, el cade de sub blestem, fără să-l bată minim. Ai, manca varaia. Ați venit și să iei. Asta folosește pentru transmiterea, ce spuneți dumneavoastră? Ca să nu mai transmite, dar la un putrigai. Părinte, dar dumneavoastră tot timpul spuneți despre faptul că sunteți un putrigai. Moșul putrigai, așa mai cheamă pe mine. Da, părinte, dar spuneți-ne și nouă câteva, povestiți-ne câteva din ultimele clipe de la mari oameni îmbunătățiți care i-ați cunoscut. Am cunoscut oameni sfinți, dar eu n-am făcut niciodată ce-au făcut ei. Nici eu în bine n-am pe fața pământ. Dar ei da, ziceți dumneavoastră, da? Au avut, că i-am cunoscut. Dar i-ați condus la ultima clipă, adică în ultima clipă ați fost lângă ei. Spuneți-ne câteva cazuri. Eu am trăit în mult 9 ani și 7 luni, că am fost arestat de comuniști de atâția uși. Am trăit numai un ghec pădurare, o știu de mine, Max în Dumbravă. Dumnezeu să-l odihnească. M-au dus în munte domeniului Coroane, care a fost acolo să regă. Era protecție de vânătoare, atâta ușărie era acolo. Șerbării și mestreți și lupi și vulpi. Dar am avut mare liniște, că el m-a ajutat la făcut boldei cu fișorul lui, cu Ilarion. Sara, că Ilarion trăiește. A fost pe aici în vară. Da, tasul Dumnezeu să-l odihnească. Venea o dată, cam la o lună, ne aducea un rupzeu de cartofi. Dar cu frică mare, că fotografia mea era la toate podul de miliție din Bucovina, dată ca să mă prindă, că nu știu, că am dispărut din fața la 8 mănăstiri care le avem pe capul meu. Că avem și Săhățleata, și Țila, și Rarău, și Cămărzane, și Vorata, și 2 mănăstiri din Maiș, Vața, Moldoviță și Râșca. Aproape 11 ani am fost cu acestea mănăstiri. Și am plecat în criile munților. Și acolo cu mila preasfinte am dus lipsă, dar am avut timp de rugăciune. Eram slăbit, dacă ne ducea o cartofă, numai n-am să am una pe zi. Mă găsăm un buriet, o urzică, nu știu ce. Eu mă aducea săracul teorectă un săculiu de pâine uscat. Cu muie cu apă rece. Știi mila, Domnul, pe unde am trăit. Dar am avut timp de liniște și de rugăciune. Dar am mai scris niște cărți care eu și am automat pări prin cât. Dar ce câștigă omul în singurătate? Ce câștigă? Du-te acolo și că ne stau un an de zile acolo, ai să vezi ce câștigi. Dar să ai răbdare, că dacă nu ai răbdare și te-aș lega de un copac cam mic, îți mulge rădăcini și te duci cu tot cu dânsul. Dar poate să stea omul în singurătate? Poate să stea, puțin după nu stat. Păi la noi la oraș, dacă stai o oră singur și nebunești. Ai văzut pe Sfântul Marcu de la muntele Francesc, din Abisinia, când era prigoana așa mare pe timpul lui Deciu, i-a prins pe 2 tineri. După aceea ce nu-i tare, i-a urs cu mere de albin și i-a dat într-o stupină. Apoi câtă durere avea, că vinea și îi înțăpa. Și unul din ei, când s-a făcut sara, au sărit în apă. Era mare apă. Aici a fost Sfântul Marcu. Și unul a murit îndată, și a ajuns o treabă. Și a fugit pe o scândură, o luat o scândură și l-a scos la marea lui. Și a dus la muntele Francesc, într-o pustie mare. Unul a găsit o peșteră cu era peste 1000 de drachme, o peșteră avea pe 30 de metri. Și a mâncat 30 de ani pământ.
și-o băut apă din marea. Și când o trimis Îngerul Domnul pe Sfântul Serapion, că el îi găsea pe Sfânt, el o găsea și pe Sfântul Onufrie cel Mare, pe mult, Petru Avtonitul, și încă nu știți unde să stâlpul lumii și lumina lumii, că nu știe niciunul. Și ia Sfintele Taine și du-te că de-a muncă. Avea 138 de ani. Și îl găsește. Unde să-l găsesc? Aici o găsesc mai mulți. La muntele Frașesc în Abisinia. Și el o lua niște bob fert la dânsul, ca să aibă când a murit ei un Facebook. Și o lua Sfintele Taine și o dus în Alexandria și eu spun în Alexandria. Nu te duce peste mulți, că sunt lei mulți și e greu. Eu înapoi cu vaporul și merg pe Marea Roșie. Și întreabă în ce parte vine muntele Frașesc. S-a dus săracul și când o trecut de Marea Roșie, pe Marea Roșie, era un Frașesc, uite, încoace vine din muntele Frașesc. Era încă departe de mare. S-a dat jos acolo și s-a dus și nu știa încotro și a ieșit o șută, o șerboică, țapănă de lapte, că-i mâncată iarle puiul. Și el găsește bobă, nu mai avea, murea de foame. Și ea auzit un glas. Sofronie, ieși, du-te și suge la șerboica aceea, că merge cu dânsa. De 3 ori pe săptămână suge la dânsa. Și mergi cu dânsa. Și l-a condus aceea aproape 10 zile până la muntele Frașesc. Și când a ajuns noaptea, eu sărit s-au dus în munte. El a văzut la mezul nostru o lumină mare, se vedea pe o munte, măi, și s-a aprins. Și au adus un glas, acolo-i Marc, acolo-i Sfântul Marc. Când s-au dus acolo, l-au găsit pe acela la rugăciune, strălucea fața ca soarele și mâinile ca niște făclii de foc, dar era tot numai păr, blană ca de urs pe el. Și s-o spărie când l-a văzut. Barba era de nu știu câți metri și părul atâta metri în urmă. Și când o dat mâinile în jos, aici zice, nu te teme că om sunt. Și n-am văzut față de om de 95 de ani. Fără pe tine acum, de când era acolo. Și când o ridicat mâinile, tot făcut lumină. Zice, ți-a spus Îngerul să aduci preacuratele taine. Da, mai am 3 zile să merg la cer. Și te-a trimis Îngerul Domnului să stai cu mine, să mă petrești. Pe l-a împărtășit, i-a spus, Sfinte Părinte, cum ai petrecut aici? El a spus viața lui. 30 de ani am mâncat pământ și am băut apă, că nu găseam vieți, că muntul de piatră. Nu găseam nici pământ, numai piatră. Dar zice, după aceea ne-o trimis Dumnezeu un înger, care mi-aduce hrană în fiecare zi. Și stând de vorba așa, o zis Sfântul Marc, pune frate masă, numai se vede o masă frumoasă. Și pe masă era 2 pâini curate, 2 pahare cu vin. Благословеște, Doamne, masă, o văzut o mână nevăzută. Și ea ca să ade pentru osteneala ta, până am ne aduce îngerul o pâine și un pahar. O adus 2 și pentru tine. Că-i vine el eventual la mănăstirea, totul s-a va la Ierusalim. Atâtea mii de kilometri. Și-o dus cu sfatul înger. Și când am gustat din pâinea aceea, nu știu câtă bunătate avea și din vinul și apă. După aceea o dă Sfântul Marcu, strânge frate masă, nu mai văzut masă. Îngerul slujea, îngerul. Și-o întreba Sfântul Marcu, frate Serapion, ai venit aici să aduci Sfintele Taine. Eu mâine, dacă ajută mine Domnul, mă voi împărtăși. Să nu te tem că înapoi n-ai să te mai duci cu osteneala la care ai venit. Cu alții te vei duci. Dar te întreb, mai sunt oameni în lumea asta, după cuvântul Evangheliei de viață, avea grăuntă cât o credință, cât o grăuntă de multar, ca o sământă de ceapă. Vezi, zice, muntele acesta, ridică-te de aici. Și te aruncă mare. Și muntele o crezut că îi spune lui. Muntele era mare, de 10 km, a început cu tremur mare și muntele a pornit și o mărsă Marea Roșie 5.000
de metri, 5 km, și atunci au stat Sfântul, stai munte, nu ți-am spus ție să te duci în mare. Am întrebat pe fratele, vine înapoi la locul tău și-o venit munte. Și atunci ei au căzut cu fața la pământ, de frică. Cum n-ai văzut de ăștia? Dar cum Evanghelia lui Iisus poate mențească. N-ai văzut oameni să mute munte cu rugăciune. Atunci degeaba trăiește creștinismul dacă n-au semnele minunilor lui Hristos. Și atunci eu spus el, viața lui. Câte ispite ce vede în peștera, dar o pește de 200-300 de metri. Era 1000 de drași că n-am văzut. Era? 1000 de drași era în peșteră, că nu a venit el. Și eu am venit tot numai râni, că am scapat, că trebuie să mă omoare de Buludești. Și a mai fost cu o tânără, așa l-a omorât și am sărit pe o scândură și aici m-a adus la Marea Rusă. Eu spus chinul, lui, Marea Prigoană, la 250. Hei! Și-o zis Sfântul Marcu, să stai aici, că eu plec la șer peste 30. S-o spăvăduit că s-o împărtășit, dar era blană de urț pe el. Și nu te temi. Hainele cu care am plecat din Atena, că din Atena era că în câțiva ani s-a rupt, dar de ce n-ai de aici la mâini și la picioare? Cât votați, drașe, să mă dei în mare. Și când vreți să mă dei în mare, eu strigam, Doamne, nu mă lăsați, mă trezăm iar la pește. Și am prins de chetre, am prins de rădășini, că n-avea de aici nici la mâini, nici la picioare. Și de ce n-am de aici? Iar blana asta au crescut-o Dumnezeu pe mine să înțăie iarna de frig și vara să înțăie umbră. Asta îmi face mare bine, ne-a făcut Dumnezeu. Părul era de câțiva metri, unul Pe ca fiarele așa cu blană? cu blană, peste tot. Aia asta mi-a fost ideea. Era o mireasmă în jurul lui. Cine poate spune. Și atunci au zis, strânge frate masa și o mână nevăzut o strâns masa. Și s-a împărtășit a doua. Când s-a împărtășit, o strălucit fața lui ca soare și s-au auzit cântând îngerii și au zis, frate, el a zis, părinte, dă-mi voie să rămân în peștera ta, nu? Să te duci înapoi și spui merita mea viață la oameni. Zice, să nu te temi. Și dar dăm voie să iei o pățitică din moaștele tale. Atâta îți dau voie să iei. Un păr din barbă. Un păr avea o 40 metri, au dus un băcișor și l-au dat, atâta ai voie să iei. Și moaștele mele să rămâi în peșteră, unde m-am nevoit și a slujit lui Dumnezeu. Avea 138 de ani acum. Și 95 de ani avea de când era acolo. Nu a văzut față de unul. Și atunci au spus, dar cum să vă mormântez? N-ai tu grijă, că cum mă duc eu la șer, vin 2 lei, să nu te tem de dânși. Acolo în peșteră se prezintă 2 lei? 2 lei vin, să nu te tem de ei, că ea să mă îngroape. Tu lasă-mă aici, unde mor. Și când au dat așa, când au dat sufletul, când au văzut atâta îngeri au venit, s-au deschis șerul și era o lumină până la cer și au auzit glasul Mântuitorul. Aduceți mie pe vasul alegere din pustie, pe Ava Marcu, adevăratul meu ucenic. Și când s-a închis șerul, nu l-au mai văzut. Și au venit 2 lei și nu te teme, ei au venit și îi săruta picioare. Și el l-a dus în peștere și au venit lei și au adus leste de piață, că era gura peștere mare. Și au astăpat toată gura peștere, lei l-au îngropat. După ce au astăpat, eu lins picioarele lui Avasariapeu și s-au dus în pus. Reușește să împace cu ligioanele. Păi acolo era Duhul Sfânt. Și nu mai vede că vine un bou cu aripi, cu șăpi, el ca cap, dar cu aripi. Și aude un glas, Avasariapeoane, s-uite pe mine. O lua numai părul ce era din barbă, atâta i-o da voie, nu ei mai. Avasariapeoane, s-uite pe mine. S-a suit. Și când l-a suit pe boul și ăla, și fă semnul Sfintei Cruci, i-a dus bou. În 10 minute, atâtea mii de kilometri l-a dus la Sfântul Sava.
Și s-a făcut nevăd. O venit o noapte în chip de bou, l-a dus, dar n-a și de o viața lui. Așa era creștin, mă, nu noi. Eu dorm mult, mănânc mult, am putregat. N-am nimic ca bun. Nu mă răutăța. Păi da, în pustie cât a stat? Eu putregat. În pustie cât a stat? Da, dar mâncam și acolo, dormeam mult. Nu făceam nici ca bun. Dar, părinte Arimandri, dacă omul trebuie să fie cu gândul la moarte tot timpul, da. Unde mai rămâne fericirea de a trăi? Da? Întrebare. Întreb și eu, Iscodesc, ca părintele Ioanice. În rai asta lecție, dar mi-a durat. Să aduc aminte de moarte, să nu greșească. I-a spus lui prim-ministru, te gândești la moarte? Apoi zice, de ce am venit? Că 3 ore jumate a văzut mitropolit, tu ai fost inspirat. Când i-a spus de Movilieș, cum a făcut Ucevita, de Evangel Mare, m-aș familia Mușatinul, i-a spus de Vasile Lupu, cum a cumpărat moartele de la Tușa, uite, le aveam cu tare. Ia ca și făceau, Domne, că-și făceau mănăstiri, morminte în mănăstiri și spomeniți de sute de ani în memoria poporului român și a bisericii rămân în viață. Păi noi în ultimii 50 de ani mai mult am dărâmat biserici. Da. În ultimii 50 de ani. Fiecare ar să-i plată cum au făcut. Păi acum ar fi cazul să construim. Da, băi, care poate construi? Păi sunt bani, nu prea sunt bani. Da, de unde, mă? Aici ai viață de 8, aici nu se mănâncă carne de 450 de ani. Aici eu pun o masă și o biserică, n-ai voie să ai 5 bani atât, tot merg la casa biserică. Vorbiți-ne puțin despre poftă. Poftă? Pofta e de la Draș. Toată pofta? Numai pofta așa duhovnicească. Așa e bun. Și era de toate poftele trupului la Drașului, care aduce pe om în ghenă. O poftiță mănânce din poft și tot duce. Iată neamul omenesc. Și cum poate să lupte omul contra poftelor? Păi moartea! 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 Mor! Și unii mă duc, mâini. Unii mă duc, mâini. Cine a rămas aici? O rămas careva. Ai văzut Alexandru Macedon? O câte țări conduce pe atunci. Și când l-a îngropat, deci îmi face secreul cu 2 găuri. Și s-a lăsat mâinile goale afară. M-a îngropat, dar mâinile afară. Goale, nu cumva să puneți în mână cea. El a fost și filosof. Vreau să rău la toată lumea, eu care am condus atâtea țări și atâtea războaie, mă duc în groapă cu mâinile goale. Ca să știe că filosofia e cea mai înaltă, ea mă mânca baraia ăsta, mă. Și-a venit la un putrigaie aici. Și-a venit. Părinte, ai stat săracul, e șeful cu cazarea, cu camere. Ei de aici, du-le niște camere să cugetă, Doamne. Da. Păi da, ne îndemnați acum să ne culcăm, tocmai acum când trebuie să ne înduhovnicim, să și noi lângă dumneavoastră, să... Ce să duhovnicești la un Păi putregai? măcar, păi să devenim și noi putregai. Eu îl hârb legat cu sârmă, băi, putregai, băi. Mă cheamă Moșu Putregai, Moșu Putregai. Dar vreți să vă mai întoarceți în pustie? Nu, acolo în munții Stânișoara. Da, m-aș duce să mor, dar nu mai pot. Păi ce vă împiedică? Am văzut picioare, nu mai am să de la genul. Păi vă duce cu mașina, cu tractorul. Acolo nu mi-e mașină, nu te trebuie. De când lumea... Nu ajung acolo? Cât e lumea și pământul, nu mai pot intra mașina. Dar nu v-a fost frică de fiare acolo? Fiare, cele mai bune tovarăși au fost. Moșul Marte vine, dacă avem o cartofă uscată, care o ars, n-am, o mâncat linge la gură. O să-mi iedă, n-am, măi, n-am, uite atâta. Dar pasări? Da. Pasări. Pasări erau, acelea îmi plăceau de noapte, care nu văd ziua. Era... Ce fel de pasăre? Buga! Atâta de înalt. Albăstrie cu galben. Are coc și atâta când e miezul nopții. Și de ziua nu văd. Și cum face? Atâta face. Atât. Este babeta mai mare ca el. Asta cum face?
alta bate ca câine pe vârful stâncelor și pe vârful bladă tot la medianoapte, tot vara. Hop, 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 hop. Cine aude, uite, băi, să-l sui dracu acolo și bate ca câine. Babița e asta. Asta e babița și apoi este setarul. Sitarul. Cum face? Setarul, săracul, e o pasăre cu coada scurtă galben. El așa cântă cum plâng copiii când e scaldă. Atâta setarul. Dar și bărbățelul și femeia. Da, chițoranul. Cum? Aici te bagă toate boalele. Cum face el? Numai noaptea, că nu văd ziua, noaptea puterea. Face, ia, grozav. Dar nu te înspăimântă asta când faci așa? Nu, că eram tovarăș cu ei și eu eram salvat, e ca să dânsa. Da. Și alte pasări mai erau? Este purcelul de noapte, voi nu știți. Purcelul de noapte. Așa la mai mare o leacă ca corbul, zboară pentru braz noaptea și face go, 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 vit, go, vit, go, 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 vit, go, vit. Cum fac purceii când îți mari. Ăsta-i purcelul de noapte. Și apoi este pupuda de noapte. Cântă numai luna lui iunie, iulie și tot la medianoapte. Că nu știu dacă am trăit cu ei. Dar aveau frică de dumneavoastră sau se apropiau? Da, bă, și ești frică să aibă de un putrigat. Și atunci erați putregai? Tu, da. Și atunci erați tânăr, câți ani aveți? Putrigat și atunci și acum tot așa. Și apoi se hugureze flăcăii codrilor. Hugurezii? I-am văzut și la nouă, la Brașov, la grădină, dar i-am văzut acolo, în pădure. Ei sunt ca albeni cu coc, sunt mai mici ca buha, mai mici. E altă tasă. Și ei când cântă ciu, e grozav. Dar unul cântă pe mundărița și unul răspunde de dincolo. Face și pe urmă decide aripi așa. Și dă peste cap. Și alantă răspunde, flăcăie codin. Te-ar hurez. Dar acolo ce mâncați acolo? Că dacă n-aveați ce să mâncați, ce mâncați? V-am spus că vine păduran. Când din când ne aduce un zubzac de cartofi. Asta aduce și o lea de pâine uscat. Și era dat fotografia mea pe la toate posturile. Că am fugit din fața la o mănăstire. Atât am spune, mă chema la securitate. Nu mai predica. Nu mai predica, n-aveam nica cu tine. Și la fel de ce la Suceava, la Târgu Neamțului. Dacă n-am fost arestat la voi în București, la mănăstirea Pasări. M-a dus la fumat, eram cu ușenicul meu, cu Arsenie Papașov și un duhul care l-am făcut eu preot călugărei la Techi. Mergem acum acolo. Ce să-i spunem de la dumneavoastră? Să roage pentru mine păcătosul. Acum mergem la Techirghiol, de aici. Da, el acolo are și el 80 de ani cu barba, ce e mare. O stași cu mine mult, câțiva ani, s-a bolnăvit, el e fior de doctor din județul Ielomița. Fratele său a fost general. Dar stați, părinte, stați că eu sunt iscoritor ca părinte Ioanichie, nu pot să vă las slobodă așa deodată. Da. Când venea iarna acolo, ce făceați? Iarna, în munții Stănișoare acolo. Mai degrabă tremur tu de frig în București decât eu acolo. Păi noi chiar am tremurat de frig în București. Ne-au făcut bordeiul 4 metri așa și 4 așa. Și-au pus 2 furci în fundul bordeiului, 2 furci. Furci? Da, groasă de stela. Și-au pus 2 bârne și pe eu au pus bârne de fac. Și pe bârnele de fac au luat foltăi de brad. Știi, mi-a ce foltăi de brad? Nu, foltăi de brad. Foltăi de brad, coajă de brad. Coajă de brad. Dar nu de pe acolo, brad, cine știi de unde. Așa e în loc de cartofi. Au pus foltăi de brad și pe foltăi au turnat până, asta au turnat pământ de 3 metri grosimea. Și deasupra o tămăna brad mărunt și-au pus frunzării câte lumea și-au pus deire de brad.
Treceai peste mine de 1000 de ori, nu știi că acolo dâmbuceala este o juvină. Și cred că aveam casă băruiete, curt. Dar nu era zăpada mare? Bă, poate să fie, mă îmbordei când făceam focul numai noaptea, că ziua fumută de vulgă. Avem o leacă pentru război. Făcem o leacă de foc și dacă se încălză odată în bordei noaptea, 3-4 zile nu mai era frică. Când pământul e cald. Și veneau fiarele pe acolo? Avem o ușă dacă era de jumătate de metru, îmbrăcată cu mușchi verde. Și acolo era mii de pietre cu mușchi verzi. O mușchi aici, o piatră, ce nu te explicat așa, este așa, trei mai băieți. Dar diavolul s-a prezentat? Zice Sfântul Părinte, nu povestea ale tale. Dacă te-a spune de ce te-ai faci cruce, ai fugi cu tăi parate. Păi ce v-a spus cineva? Ce v-a spus cineva? Nu mai trebuie. Păi așa pentru noi, ca să înțelegem mai exact. Da, du-te acolo și pune pe postă rugăciune, ca te întâlnești cu Dumnezeu. Păi eu dacă mă duc pe aici, la 10 metri de chilia noastră și... Da. Cum să ieșim noi? Zic, Sfântul Părinte, nu povesti. Eu v-am povestit de păsă, de bordei, dar mai mult nu povestim. Că dacă v-aș spune și păsări pe acolo... Așa puțin numai. Ai face cruce și ai fugi cu tăi cu aparatele. Așa puțin numai. Nu. Credeți că nu-i folositor ca să știe omul despre demon, cum se întâmplă? Eu ascult de Sfântul Părinte să nu povestești despre vietate. Așa, mă. Eu ce facem acolo, Doamne, mâncam bine, mă plimbam noaptea, ziua, n-am făcut nimic bun nici acum. Și acum aici în mănăstire față de acolo? Tot de acolo. Păi e alt confort. Da, tot așa, nu fac nimic bun, numai rău, mănânc, dorm, beau și sunt putrigai. Unii vedeți spune, este unul o cheamă Moșu Putrigai, așa o cheamă. Părinte Clupă. Mâna, părinte. Da, știi să faci cruce? Ia fă cruce. Ia că ai știut. Știe și tatăl nostru. Avea un liceu din el, de unul de aici, care vine din tături, din Bulgaria, din Grecia, cu 160 de studenți, 3 profesori cu cruci la gât. Și când a adus, băi, copii, știți tatăl nostru, știți cred, știți ce le zici porunci, știți psalmul și îndăși. Da, m-a uimit o copiliță de 6 ani de la grădiniță. Era cu mama, adică cu sora mamiei. Ea ascultă și pe asta. Și el ne-a spus, tăți, copiliță, cum le cheamă? Magdalena, mata știi rugăciune. Care rugăciune? Știi tatăl, știu și crezul. Ia de crezul. M-am speriat o copiliță de 6 ani de la grădiniță. Știa crezul. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotsuitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor și într-unul Domnul Iisus Hristos, Singurul Dumnezeu care din Tată s-a născut mai înainte de toți veci. M-am cremenit. O tată, vezi? Și dar ne-a spus mătușa asta care era soră cu mama iese scoală dimineața, stă la rugăciune câte 2-3 ceasuri. El salteia și a făcut, are 2 mai mici și una Măsa. Are 2 mai mici și una mai mare. Și tot cu dânsa la rugăciune. Dragă mame, ia de psalmul și unde. Ia nu cred, ia nu. Adică copilul face ce face mama. Mama, cea mai bună educatoare de religie în familie e mama. Prima în orice caz. Da, mama! El a purtat în pânce 9 luni, el a născut cu dureri, el a purtat în brață 2 ani, eu superb, ea este datoare să-l hrănească întâi cu cuvântul Dumnezeu. Când începea gângurii, a vorbit Tatăl nostru, nu altceva. Și voi, Tată, să nu numiți pe pământ, Hristos. Că unul este Tatăl vostru din cerul, cum înțelegeți voi așa? N-ar mai trebui să decât Tată băieți. Dar cum înțelegeți voi cuvântul? Au și știi, la Grigore Palama. Ea de la prorocul Ezechiel, Doamne, Tu zidești Duhul omului într-o zămistirii. Când am împreunat soțul cu studia Duhul, Dumnezeu devine, trimite sufletul. Și cu puterea lui se face zămistirea și sufletul omului, Duhul. Și așa e adevărat, Tată, că ne-au zidit în pâncele mamei noastre, pe toți fata pământ. Deci zice, voi Tată să numiți, că unul-i Tatăl. Adevăratul Tată care ne-a zidit când eram la zămistire.
Când o amestecat amântă bărbatul cu sânge de femei. El a făcut asta, că altfel n-ar fi suflet. N-ar fi om dacă nu era Dumnezeirea lui Dumnezeu. Așa nume Dumnezeu, Tată, de când ne-am zămislit. Părinte, încă o întrebare ca să putem să plecăm și noi. Ți-ai zice eu șmecherii și așa. Păi, oamenii așa acum sunt cam resemnați, că au văzut că tot comuniștii au venit la putere. Da. Ce cuvânt de folos dați că eu cuvântul ăsta îl duc în oraș, la oamenii ăștia resemnați, dezamăgiți, așa, că au pierdut libertatea din nou. Ce să le zic eu? Ce le ziceți dumneavoastră? Ce le transmiteți lor? Bă! Răbdare, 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 răbdare. Și când apare că-i gătit-o eu de la capăt. Și iar, răbdare, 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 răbdare. Și când apare că-i gătit-o eu de la capăt. Și iar, răbdare, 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 răbdare. Asta e sfatul celui mai mare duhovnic din țara noastră, Vicentie Mălău. Mi-a fost un Vicentie? Care a fost sfânt, Mălău. De la Secu? Da, de la Secu. Acolo-s moaștele. Da, moaște, dar eu făram mâinile lui Serafim Moanșe, un deacon, că mirosea ca crim. Tot dădea de pomană și mânca la apozul țară, eu fost duhovnic. Dar eu n-am de lucru, mă călugăriți în anul ăsta, la 37, eram cu Climen Popovici. Am vrut să iau ultimul sat, că Vasile Lădărescu au făcut cerere la Sfântul Sinos, să-i trimată cei mai buni duhovnici din Moldova să organizeze mănăstirii puțin din Maria Tereza de Ungu. El o măr de la noi, măr doi care strat, bobu, nectare, penderii de la Secu, mai mult, și el a fost primul cel mai mare. Când ne-am dus în ei ultimul sat, că de-am avut numai el a plecat în Sfântul Munte cu tatăl din Secu, Teofan. Când era de 7 ani și a trăit în Sfântul Munte 30 de ani. Când a venit a fost tare la Secu și a fost duhovnic la Aga. Aici era cu viața. Atâta era închiriere, o pernă de pai sub cap și o saltă de pai. Și pe sală era o bibliotecă cu cărți. Când ne-am dus să cerem ultimul sat, mai Vicentie Mălău, și ne-ai stat. Așa o dragul tate, tot dădea de pământ. Minse la biserică a fost o pănace de ei, de-a dus 2 sticle de mere de albin și un colășel și 40 de lei, cum era atunci. O tăie cu roacă, ne-o da nie, jumătate, 22. Și o sticlă de mere. Și pe urmă, când i-am cerut sfatul, era o mânuța lui, a calvând, e Pizafie. Ia ca ultimul sfat de la Pova Vicentie. Răbdare, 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 răbdare. Și când apăre matalică gătită, eu de la cap. Și ea, răbdare, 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 și ea. Dar eu n-am de lucru. Și ăla nu zic nică, dar până când păinte. Nu până la prășit. Că nu duce Evanghelia așa. Și ne va răbda până în sfârșit. Așa lasă mântuire. Nu până la prășit. Nu până la prășit? Nu, până la sfârșit. Da. Așa răbdat. Sfântul Acacie, de la Sfântul Ioan Scarar, a căzut ucenic la un bătrân care îl bătea de 7 ori pe zi. Și 9 ani de zile a stat ucenic la el. Când la așa la bătrân nu stătea ucenic cu unul nici o săptămână, pe tot îi bătea. Era fire foarte iubit. Și numai la 9 ani a murit Sfântul Acacie. Aude Sfântul Ioan Scararu, conduce 20.000 de țihaștări la Mudrițănai, că am fost acolo. Deci ucenicul ăștia care răbda astea bătăi de la bătrânul cealaltă a murit. S-o duc la el, părinte, unde e Acacie? Da, a murit la boală. Una e îngropat, ia acolo un cimitir. Hai să-mi arată. O mers. Și pus-o o cruce veche, când o mers, bă, 3-4 luni în urmă. Dar Sfântul Ioan Scărară se duce la crucea lui. Acacie, bre, ai murit? N-a murit! Ascultătorul niciodată nu moare. Și ai spus că a murit părinte. Ai văzut că nu a murit? Vai de mine, crei m-am făcut. Crei m-am făcut. Crei m-am făcut.
dă-mi voie să fac o colibă lângă el, să cer iertare până la moarte. Eu l-am bătut de atâtea ori pe el nu ține că nu mă cere iertare. Fă! Și-a făcut o colibă lângă el, iartă-mă acasă că te-am bătut de atâtea mii de ori. Și-a arătat Sfântul numai cu 4 de zile înainte de a muri el, că numai una nu trebuie bătut. Părinte, Sfinte sunt mâinile tale, care m-au bătut de atâtea ori, că de toate bătăile am toți cununi aparte. Și Sfinția ta, fiindcă m-ai bătut, mă rog la Mântuitorul să nu te duci în ea, că mi-ai făcut atâtea cununi. Să știi că mai ai 3 zile și vii la mine și vom sta împreună. Așa este. Așa răbdare, nu până la prășit. Până la sfârșit, mânca varaiul. Să rămână. Mânca varaiul. Iată ce vreau să vă spun. Să nu socotim vreodată că am pus început bun. Toți să dorim să punem început bun. Pentru că noi nu cunoaștem cum trebuie să fie un om care pune început bun. Cum trebuie să poată. Doamne, dă-ne ajutor să pun început bun, să-mi îndrept viața. Asta este.